Salut, eu sunt Impuls și astăzi o să vă arăt două mașini din Car X Drift Racing noi care au apărut. Noi nu o să mergem cu ele pentru că mi-a dat crash ultima dată când m-am dus cu ea. Sau haideți să încercăm. Dar nu știu. Cred că o să-mi dea crash. Da, deci aceasta este mașina. După cum vedeți. Am și filmat puțin. Ok. Cam atât cu această mașină. Așa. Și acum o să încercăm. Uitați, o mașină, o să vă arăt. Adică normal avem 3. Pentru că este cu tot cutirul acesta, care are și în spate un ren. Așa, ok, BMW. Și aceasta este mașina noastră. Acum ce a apărut. Așa, deci aceasta este cam tot un BMW. Dar nu știu cum să zic. Fața seamănă ca un BMW, spatele nu tare. Așa. Și eu să-l tunez. Ok. O să-l tunez frumos. O să fac. Cam cât se poate de frumos. O să fac. Ok. Deci, ia. Așa să facem. Așa facem. Sau verde. Na. Sau albastru. Nu. Și se pune portocaliu. Alb. Negru. Sau nu știu. Negru. Și așa aș putea face aici. Sau așa. Da? Așa mai negre. Un roșu se pune. Ok. Deci asta o să fie culoarea. Așa, dăm start. Și doar aceste două mașini o să vi le prezint astăzi. Pentru că tirul nu se poate. Nu se poate tuna. Deci care aceasta este mașina. Da, am dat și eu un gar cu ea, văd că. Stați să văd dacă o să fac ceva. Deci nu sunt pe aici. Să vedeți. Chiar nu bine. Nu am vrut să mi se întoarcă mașina tare și de-abia după aceea să iau în față. Dar nu mi-a reușit și... Pixelul acesta o să fie de maxim 5 minute. Și... nu v-am prezentat înăuntru. Mașină, deci așa este înăuntru mașinii. După cum puteți vedea. Ok. Mașina este frumoasă. Foarte frumoasă. Așa, deci eu am fost Impuls. Dacă v-a plăcut, dați un like, un share, un subscribe și abonați.